Hai, salutare, băi prietenilor, și bine ați revenit la un nou episod pe acest canal. Astăzi jucăm Farming Simulator 16. Mi-am luat combina asta, combina ei s-a vândut-o, așa, combina asta, să-mi bag niște bănuți. 25.000. Vă dă, dacă dați și așa, numai trebuie să aveți net. Să vă apară așa. Trebuie să vă apară așa. Trebuie să vă apară. Bun, dăm X. Avem 107.000. Jocul nu e cu hack, mapa aceasta este cu hack. Nu mi-am luat o afară chiar foarte mare. Cred că o să o șterg mapa cu hack, dar intru pe mapa normală. În care holder se va face prima. Am 107.000. Cred că o să cumpăr tirul sau ori cisterna, nu trebuie. Un tractor. Asta cred că îl vindem. Să nu uitați să vă abonați și să dați un like. Wow! Wow! Wow, ce tare! Wow, cum se învârte! Ești nebun? Wow! Gata! Cum s-a întors? Combina asta a fost foarte scumpă, dar și-a meritat banii pentru că am mult teren de trierat și trebuia. Acum să-mi cumpăr un teren, că am bani. Să cumpăr un teren. Cred că terenul ăsta sau ăsta este 150.000. Hai să mergem cu tractorul să vedem care să-l cumpăr. Cred că ăsta, deci este un pic cam mic, dar e bun. La e mai lung, dar este pe 50.000. Și noi avem 107.000. Cred că o să cumpărăm terenul ăla. Sau deocamdată rămâne așa. Sau hai că-l cumpărăm. Bun. Numai bine băgăm tractorul ăsta direct să-l amene. Este super tare tractorul ăsta. Că merită banii și este și puternic. Și ăsta galben este și puternic și e și rapid. Merge cu 60 de km la oră. Și tractorul ăsta a fost primul meu tractor mare care l-am cumpărat la început. Ăsta este. Tractorul ăsta este primul care l-am avut.
Primul tractor care l-am avut mare, cumpărat. Și tractorul ăsta știți că vi-l de la început. Tractorul ăla știți că vi-l de la început. Și mi-mi place tractorul ăsta, este mare și e bun. Ultimul tractor este ăla galben. Este ultimul tractor care l-am cumpărat. Ieri sau alaltăieri, nu mai știu când l-am cumpărat. Ieri l-am cumpărat. Acum v-am arătat chestia, numai trebuie să aveți net. Să vedeți o reclamă și vă dă 25.000 gratis dacă vedeți o reclamă. Trebuie să vă apară un punct roșu și un semn exclamare trebuie să vă apară. Bine, pe pilot să vedem la combinăm că nu s-a copt. Așteptăm să se facă. Ca să strângeți bani mai rapid, puneți canola și o să strângeți bani mulți. Canola este cea mai scumpă. Eu canola am pus, dar am tractoarele astea atât de mari că mi-am strâns bani. Prima combină care am cumpărat este combina roșie. Acum am gătat, să ducem tractorul acasă. Să vedem aici, îl ducem acasă. Pregătim tractorul celălalt galben cu disc. Tragem ăsta mai în față, îl dezlegăm. Așa, și ăsta galben îl legăm cu disc. Merge rapid de la disc. Pentru disc l-am ținut și pentru remorci. Aici s-a copt. Atunci hai să ducem combina acolo acasă. Combina asta e mult cu ederul. Îți faci rapid treaba cu ea. Am timp să fier că are ederul mare. Atunci asta legăm. Că și dincolo s-a fost, puteam să lăsăm combina acolo, dar nu contează. Dacă am combină mare, nu am pe aia vândută. Merge și tare combina cu trieri. E bună că faci rapid treaba cu ea dacă ai multe terenuri. Și nu... Și sunt toate coapte, poate să ți se strice și așa mai bine. Mai este foarte scumpă combina, 460.000 de euro. Dați seama. Acum mai am doar 7.000 de euro. E scumpă rău. Combina. Alții numai cu hack pot să-și o cumpere, dar eu mi-am permis să o cumpăr fără hack. Combina de început. Combina roșie este bună.
De la început nu sunt atâtea terenuri. Asta îmi place cum merge. Merge destul de ok. Acum lăsăm discul jos și discuim. Acum ne întoarcem. Cred că o să-l punem pe pilot. Bun. Combina creierăm noi cu ea. Merge și tare combina asta. Uite, deja am trierat. Uite asta, 2 holde. E destul de bun. Merge tare combina asta și când trier și așa, normal. Headerul ea merge cu 25 la oră, dar merge mai puțin așa, merge cu 23 la oră pentru că e și headerul. Dacă e goală, atunci merge cum trebuie. Combina merge bine. N-ai ce să zici. Cam atât pe episodul de astăzi. Să nu uitați să vă abonați, să dați un like și o să mai fac eu videoclipuri. Ciao!